eu sunt Ana, bine ați revenit pe canalul meu sau bine ați venit dacă sunteți noi, nu uitați să vă abonați pentru a face parte din familia internauților zâmbăreți. Yay! Astăzi voi face un videoclip pentru toți bobocei. Doamne, ce cringe a sunat! Yay! Ați scăpat de evaluarea națională. Cu puțin noroc ați și intrat la liceul unde ați vrut sau într-un loc decent. Dar acum nu știți cum să vă comportați în primele săptămâni de școală și încep întrebările cu oare mă voi adapta, oare o să-mi fac prieteni, oare o să mă suporte ăia, oare am făcut alegerea corectă, oare am ales profilul care trebuie și tot felul de chestii de genul, dar nu vă stresați. Efectiv, nu vă stresați. Luați un loc, luați-vă ceva de băut, ceva de mâncat, calmați-vă și lăsați-mă să vă spun ce nu vă spune nimeni despre clasa a noua. 1. Profii sunt mai exigenți în primele două săptămâni decât în tot restul anului. Deci, dacă simți că mor și că nu mai reziști acolo și că vrei să te transferi în prima zi de școală, chill. O să fie bine, profii sunt foarte nașpa în primele două săptămâni și după o să fie mai, așa, mai ușor, o să vă lase în pace un pic. Depinde. Dar, în general, în primele două săptămâni profii foarte nașpa și se bade tare în voi, cu toate testele și toate prostiile, ca să vadă ce nivel aveți și să știe de unde pornesc cu clasa. 2. E bine să te înscrii în cât mai multe cluburi și să participi la toate activitățile extrașcolare posibile pe lumea asta. Eu în clasa noua m-am înscris la o groază, m-am înscris la... chitară, canto, teatru, debate, foto și crucea roșie. Și în final n-am rămas cu toate, normal, n-aș fi avut timp de toate, dar am rămas cu unele lucruri pe care le consider interesante și care rezonează cu mine ca persoană, deci e genial. Plus că mi-am făcut mulți prieteni noi, participând la toate activitățile astea, deci... yay, win-win. 3. Oamenii te vor judeca, ok? Nu poți să mergi nicăieri fără să fii judecat în lumea asta. Fiecare om are dreptul la propria lui părere față de alte persoane, și n-ai ce să-i faci. Unii o să creadă că ești nașpa, alții o să creadă că ești de treabă, unii o să te vadă drept o persoană inteligentă, alții o să creadă că ești ultimul prost de pe planeta asta, n-ai ce să le faci. Important e să știi tu cine ești sau să încerci să fii cea mai bună versiune a ta și restul chiar nu e relevant, mai ales dacă vine de la persoane care n-au nici o treabă cu tine, ok? Serios. Concentrează-te pe părerea ta despre tine și pe părerea persoanelor relevante din viața ta despre tine. 4. Învață și nu întârzia la ore. Deci, dacă vrei să faci pe interesantul și să nu-ți faci tema, să nu mergi la primele două ore sau să pleci de la ultimele două ore, de ce? Te ajută cu ceva? Sincer, chiar te ajută cu ceva să pierzi lecțiile alea și după să le recuperezi singur acasă înainte de test sau teze sau ce o fi? Îți spun eu că nu te ajută, adică da, înțeleg, ocazional, dacă pleacă toată lumea, nu spun să nu pleci și tu, că na, nu fi prost, dar nu te lua tu de capul tău să faci pe interesantul și să pleci de la toate orele, pentru că în primul rând o să ai probleme cu profii, o să ai probleme cu dirigintele sau cu diriginta și e vorba de tine și de notele tale. Dacă îți pasă, nu faci asta, dacă nu-ți pasă, treaba ta, faci ce vrei. 5. Fă-ți cel puțin 2 prieteni buni. De ce 2 și nu unul? Well, dacă ai doar un singur prieten sau o singură persoană cu care te înțelegi la școală, ziua în care o să lipsească acea persoană o să fie horror, crede-mă. Așa că cel puțin 2 prieteni buni, nu spun să te împrietenești cu toată lumea, chiar dacă oamenii aia n-au nicio treabă cu tine, dar nici să nu ai niciun prieten. Încearcă, 2 persoane, nu poate fi atât de greu, nici măcar nu trebuie să fie în aceeași clasă cu tine, doar 2 prieteni în toată școala aia, sigur găsești. 6. Toți sunt la fel de pierduți în spațiu ca tine, deci dacă nu găsești sala de clasă în prima săptămână sau dacă pur și simplu habar nu ai care-s colegii tăi în prima zi, nu te stresa pentru că cel mai probabil nici cei din jurul tău nu știu. Și da, sunt colegi mai mari care o să râdă de voi. Dar cui îi pasă? Serios. Cui îi pasă? Sigur găsești o persoană care să te ajute și să-ți explice că în direcția aia sala nu știu care, ca să nu întârzi la ora aia. Și dacă întârzi, asta e, în primele săptămâni, profii nu o să urle la voi pentru că ați întârziat. Cei mai mulți profi nu o să urle pentru că ați întârziat, dar totuși nu vă faceți un obicei din a întârzia la ore, că nu vă ajută, pur și simplu. Chiar nu vă ajută. Și 7. În câteva săptămâni te vei obișnui cu toate. Îți promit,
Serios, îți promit. În primele două săptămâni de școală veneam acasă în fiecare zi disperată că eu vreau să mă mut din semestrul al doilea și nu pot spune că mi-a trecut de tot, dar totuși nu vreau să mă mut. Nu mai vreau să mă mut pentru că nu mai vreau să trec încă o dată prin ce am trecut la început de a noua. Ok? Da. O să fie totul bine, o să vă obișnuiți. Voi dați-vă interesul cât de mult puteți, nu vă stresați. Pur și simplu, în câteva săptămâni o să se rezolve tot și o să fie totul frumos și perfect și bla bla bla. Mai puțin teme, teste, teze, se mai întâmplă, dar peste n-ai cum să le rezolvi, că așa e viața la școală. Nu uitați să îmi spuneți în secțiunea de comentarii dacă sunteți boboci. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un like, să-i dați un share pe Facebook ca să mărim această mică comunitate, să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă pentru a face parte din familia internauților zâmbăreți și până data viitoare, bucurați-vă de vară cât mai este și da, pa! Also, poate ați observat culoarea asta nebună din părul meu, trebuia să fie albastru, nu știu dacă se vede albastru, verde, turcoaz sau nuanțe, dar da, enjoy!